Tom, unde te-ai băgat, mami? Hopa, unde fugi? Ce-ai prins acolo? Ce mănânci? Dăm și mie, ce mănânci? Se văd? Ce mănânci? A, nu mănânci nimic? Așa, așa, bate-mă. Aoleu, ce picioare îmi dai, măi, mami. De ce mă lovești, măi, mami? De ce mă bați? De ce mă lovești? Hai, mai bagă-te acolo, nu te mai bagi? Uite aici, mami, peșteră. Uite, nu te bagi în peșteră aici? Gata? Te-ai plictisit de peșteră? Te-ai plictisit mai mult de peșteră, mami. Frumusețe. Frumusețe cu urechi. Asta ești tu, mami, frumusețe cu urechi. Zia, hai, treci la treabă. Mă scuz că te deranjez de la spălat. Hai, spală-te bine. Le ținem de mână, mami? Hop. Nu. Așa, mami, spală bine. Așa, mama, spală bine. Mami, o să te faci alb, o să ți se aducă rușcatul, mami. Gata? Lasă firul! Ajutor, lasă firul! Ce faci, mai mami, cu firul de la căști? Nu e voie. Nu e voie. Vrei să ne jucăm cu ceva? Uite, mami, un elastic. Un elastic de păr. Ia zi, nu că e jucăria ta preferată? Uite, avem și laser. Doar că nu merge ziua, mami. Mamă! Așa.